Bine ați revenit pe canalul meu, Învață.medicină, un canal menit să vă dea doza săptămânală de medicină, sau cel puțin încerc să fac asta. Însă, pe TikTok postez mult mai des, dar mă puteți urmări și pe Instagram, unde puteți fi la curent cu toate noutățile. Astăzi avem un clip foarte special pentru mine și anume cum am creat logo-ul pentru acest canal. De la ce idee am pornit și cum am ajuns la varianta finală. Am început să schițez toate ideile pe care le aveam în cap pe această tabletă. Am început cu numele canalului și cu inițialele sale. Am încercat o formă de cruce și m-am gândit și la ideea de pastilă, după care m-am jucat cu inițialele. Fiind un canal de medicină, m-am gândit la inimă. Iar de aici am plecat cu ideea de EKG. După care, în acel moment, mi-a venit ideea să întorc linia de EKG, astfel încât să poată să înlocuiască inițiala cuvântului învață și astfel că mi-a ieșit așa. După care mi-a venit ideea să înlocuiesc cu ceva și accentul circumflex de la E, astfel că am pus o săgeată. Iar acum urma a doua parte, adică inițiala M. Iar aici m-am gândit că ar fi frumos să continui linia de EKG, astfel încât să se vadă litera M. Am început prin a scrie cele două inițiale, E și M, după care m-am gândit cu ce aș putea să le înlocuiesc, astfel încât să-mi redea ideea de medicină. Și de aici am continuat cu EKG-ul, după cum ați și văzut. Am încercat și o altă variantă cu EKG-ul care să înlocuiască E-ul și să adaug și cuvântul medicină, dar am rămas la varianta de mai devreme, care mi s-a părut mult mai bună și se potrivea mult mai bine ca o poză de profil. Mi-am dorit un logo care să mă reprezinte, să fie cu înțeles, să-mi placă foarte mult și în același timp să fie unic și original. Un lucru care îmi place foarte mult la acest logo este că inițiala M reprezintă și inițiala numelui meu, ceea ce este un dublu sens pentru mine. Un logo pentru canalul meu de medicină și de asemenea să reprezinte cumva și semnătura mea. Aici am încercat câteva idei gândindu-mă inițial la niște animații. M-am gândit la un stetoscop sau o fată care auscultă inima, tot felul de variante care oricum ar fi arătat altfel în forma finală, dar am schițat ceva. Aici m-am gândit la niște efecte pe viitor în Adobe After Effects, cum ar fi butoanele pentru like și subscribe. Am scris și o idee cum mi-aș dori să fie bannerul pentru YouTube și anume să am toate specialitățile pe un rând, după care mi-am pus schița într-un PDF și mi-am ales varianta finală, care este aceasta. Iar acum urmează partea finală în care transform schița în produsul final. Iar aici m-a ajutat Adobe Illustrator. Am început prin a-mi selecta preferințele pentru document, am selectat schița cu pricina și este foarte important să selectăm și opțiunea de template. Am selectat opțiunea de grid pentru a mă putea ghida, pe scurt, pentru a putea desena drept. Am întors schița și am început să desenez EKG-ul. Am încercat să le fac cât mai corecte și să rotunjesc unde este cazul și mereu m-am obișnuit să fac dubluri în cazul în care fac o variantă și nu-mi place, să mă pot întoarce la varianta inițială. Așa că pregătiți-vă să vedeți foarte multe dubluri. Nu mi-a plăcut cum a ieșit prima variantă de EKG, așa că am zis să încerc să fac una din nou, pentru că este mult mai ușor să faci ceva de la zero decât să corectezi ceva ce a ieșit prost. Dar am păstrat și prima variantă în caz că nu-mi ieșea a doua și a fost o decizie foarte bună. A urmat litera M și mi-am dorit să intre natural în linia de EKG. Am rotunjit unde este cazul. Iar acum vine partea cea mai fan în care lipim cele două bucăți la care am lucrat cu mult spor și a ieșit cam așa. Și am folosit site-ul Color Hunt pentru a alege culoarea pentru logo. Am simțit nevoia să fac cercul mai gros pentru a accentua ce este în interior, adică logo-ul. Și acum vă las să urmăriți în continuare procesul de creație, ce schimbări am făcut, ce ajustări. Am încercat mereu să îmbunătățesc. Thank you.
Aceasta este varianta finală, sper că vă place așa cum îmi place și mie. Iar aici am creat un mic portofoliu care să arate ce înseamnă mai exact acest logo. Prima parte reprezintă inițiala E de la învață și a doua M de la medicină. De felul meu fiind mai perfecționist, a trebuit să caut și diacritice și l-am luat rapid de pe Wikipedia. Am inserat de asemenea și numărul culorii pe care l-am folosit. Iar la sfârșit am făcut prezentarea cu acest logo și ce semnifică. Am selectat câteva culori de pe Color Hunt și m-am jucat cu ele să văd care arată mai bine. Sunt curioasă de părerea voastră dacă v-a plăcut acest gen de videoclip și dacă v-ați mai dori pe viitor așa ceva. Iar dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați acestui canal ca să fiți la curent cu toate noutățile și nu uitați că mă puteți urmări pe TikTok și pe Instagram.